check. Obișnuit de mic ca fiind clovnul clasei, jucându-mă singur cu umbrele din colțul casei. Ne dădeam peste nas tuturor fără intenție. Îmi plăcea să fiu arătat cu degetul din respect. Respectul de sine se câștigă cel mai greu. E rău să nu știi care e prețul tău. Până la urmă îmi pun amintirile într-o urnă. Le dau foc, nimeni nu cruță, nimeni nu curmă. Și nici eu n-o s-o fac deloc. Deloc sunt ăla de stătea în ultima bancă. Gură cască toată ziua și toată noaptea parcă. Cu gâtul uscat mă gândeam deja la barcă. După primele 10 pahare deja visam la targă. Prima insomnie am avut-o pe la 14 ani. Perioada cam când toți visam să ajungem milionari. Până la urmă nu poți evita aceste fenomene. M-am ales doar cu prieteni proști și cu migrene. Ceva despre cum era odată. Că niciodată n-am fost genul de fată s-o ardă prost la modul serios sau emotiv. Păream veselă la ore că mai râdeam fără motiv aparent. În lumea mea fără chiuluri frecvente, dar cu absențe vineri dimineața că joi erau concerte. Rime și taguri pe caiete, pasionată de graf, stăteam pe rândul de la perete. Niciun indiciu că urma vreun de serviciu. De-am șters totul cu buretele, eleva de serviciu. Într-o clasă de fete și un anturaj de golane, am băut prima bere abia la 17 ani. Amică bună cu băieții când mai băgau vreo glumă proastă. N-aveam nevoie de asistentă ca să le zic să mă scutească. Genul ce-aș fi stat intenționat în spate, dar pe pace, ca să strig fraierilor și să văd cine se întoarce.